Salutare tuturor! Pentru început vreau să mă asigur că mă auziți și vă rog să-mi scrieți în secțiunea de chat din partea dreaptă de jos. Perfect. Numele meu este Iulian și astăzi vom continua seria de webinarii gratuite din cadrul proiectului Redesign Yourself, susținut pe platforma ActiveBee. Înainte de a-l introduce pe invitatul nostru de astăzi, aș dori să vă ofer câteva detalii despre desfășurarea webinarului. Pe parcursul prezentării veți putea scrie în secțiunea de chat, dar vă încurajăm să interacționați direct cu invitatul nostru prin folosirea butonului în formă de mânuță, iar noi vă vom da accesul la microfon. De asemenea, avem rugămintea să vă activați și voi microfonul de sub imaginea cu speakerul. La finalul prezentării vom avea o sesiune de Q&A. Spre finalul webinarului va fi afișat un buton către un formular de feedback pe care avem rugămintea să îl completați. Țin să menționez că webinarul va fi transmis pe pagina de Facebook ActiveBee. În următoarele aproximativ 60 de minute îl vom avea alături pe Alexandru Măcreanu, de profesie osteopat și kinetoterapeut, fondator al platformei Osteo Măcreanu, ce va susține webinarul cu tema postura incorectă a corpului, cauze, metode de îmbunătățire și prevenții. Așadar, Alexandru, ne bucurăm să te avem alături și îți predau cuvântul. Bună seara, mulțumesc frumos și eu pentru invitație. Și acum sper să petrecem împreună câteva minute așa mai multe folositoare. În primul rând, după cum am fost prezentat, eu sunt osteopat de profesie și kinetoterapeut. În esență, am ales să vorbesc despre tematica asta, postura incorectă a corpului, fiind o componentă ce duce către foarte multe patologii. Un singur element de adăugare o să vreau să-l am aici. O să vreau să fie un curs, o prezentare cât se poate de interactivă. Adică mizez foarte mult pe interacțiunea cu voi, cei care ați intrat și vreți să ne urmăriți. Mă ajută foarte tare pentru că nu sunt adeptul ideii unei prezentări rigide. La început o să vreau să vorbesc puțin ca să știm în mare către ce se duce și de acolo mai departe o să respectăm doar un anumit curs. Dar mă interesează foarte tare întrebările voastre, că vreau să vă răspund strict la ceea ce vă interesează pe voi. În primul rând, postura incorectă a corpului, cauze, metode de îmbunătățire și prevenție. Postura ca și informație pe care o transmite organismul e cât se poate de complexă. Când spun complex, mă refer la faptul că organismul are întotdeauna tendința de a adapta orice activitate pe care o face, în așa fel încât să fie cât se poate de eficient și cu un consum cât mai mic de energie. În momentul în care este obligat să adapteze constant o anumită poziție și asta duce încet și sigur către mici modificări la început, care la rândul lor vor genera ca să spunem, un cerc vicios, pentru că o structură articulară sau un element muscular care este muncit exagerat va duce către generarea altor reacții în corp. O să vreau să începem cu ideea ce reprezintă postura corpului. Ca și idee, este o poziție abordată de organism în diferite momente ale zilei. Asta înseamnă că dacă ne raportăm la definiția științifică a elementului sau a ideii de postură, este descrisă ca fiind poziția anatomică pe care o abordează organismul, care în esență trebuie să fie cât se poate de echilibrată și o să discutăm mai târziu legat de ce înseamnă acest echilibru. Pentru că nu se bazează doar pe poziția sau pe corectitudinea coloanei, avem implicații din mult mai multe părți și aici vorbim de anumite axe de musculare, anumite componente care trebuie să fie într-o oarecare sinergie. La fel de bine reprezintă și efortul de a este privit ca un efort de compensare a anumitor tensiuni, în ideea de a păstra o verticalitate, ceea ce spuneam mai devreme, raportat la elementul de a adapta o mișcare sau o poziție din timpul zilei. Și adaptarea organismului la diferite activități zilnice făcute constant.
care astea la rândul lor ne vor duce în punctul în care să constatăm că avem anumite tensiuni, un anumit disconfort, ce mai târziu poate să reprezinte sau să se ducă ușor și către instalarea unui element patologic. Am început și am scos câteva date statistice, că vreau să înțelegem ce impact are postura asupra corpului nostru și asta raportat la ce? La diferite activități pe care le putem descrie. Și aici vorbim, aici discutăm de construcții înseamnă ce? Postura din timpul activității pe care o exercită o persoană care lucrează în construcții. Aici vorbim de 30% probleme cervicale și de umăr, iar 57% sunt dureri de spate. Spate însemnând torace inferior lombar. Se întâmplă treaba asta într-un singur considerent. Când vorbim de latura sau de această industrie, se lucrează foarte mult cu greutăți și cu poziții fixe. Lucru care duce întotdeauna la o încărcare exagerată a regiunii inferioare a coloanei și prea puțin regiunea superioară, asta însemnând cervical și centură scapulohumerală, toată linia umerilor. Asistente medicale, 80% probleme lombare și de umeri, pentru că se stă foarte mult în picioare, sunt poziții menținute pe perioadă lungă de timp fixe. Casirie și front desk, 50% probleme pe partea superioară a coloanei. Aici ne raportăm tot la o anumită poziție fixă, dar vorbim și de un suport înșezut. Manufacturare, 35% probleme lombare, pentru că la fel implicăm și într-o oarecare măsură manipularea unor greutăți. Agricultură, 61% probleme lombare. Aici, la agricultură, aș vrea să mai adaug și condițiile în care își desfășoară o persoană din această industrie activitatea. Aici discutăm de elemente extreme, care au și ele un impact destul de puternic asupra organismului. Bun, nu acționează strict și o să apară întrebarea, dar cu ce acționează asupra posturii soarele sau vântul, ploaia sau toate elementele astea mai drastice ale vremii. Dar acționează foarte puternic asupra condiției musculare, fasciale și asupra adaptării organismului la tot ce înseamnă factori externi, printre care o anumită cantitate de efort intervine și din punctul ăsta de vedere al posturii. Și atunci organismul este pus în ipostaza în care el trebuie să poată să facă față și unui mediu ostil, dar și unor poziții vicioase. Aici mai introducem și tot ceea ce înseamnă parte de utilajele care se deplasează pe o suprafață nu prea lină. Adică tot ceea ce înseamnă parte de șocuri și toate elementele care intervin asupra organismului, la fel se resimt. Hotel și restaurante, 30% dureri de spate. Aici vorbim de o statistică raportată la nivel general. Vorbim de angajat din toate laturile a unui hotel sau unui restaurant și implică foarte mult activitate fizică plus stat în picioare și deplasare. Șoferii din transport, 35%, aici nu am mai trecut eu, dar sunt și în medie peste 50% care vin cu dureri lombare sau resimt aceste dureri lombare. Datorită poziției din șezut și perioadei lungi de stat acolo în mașină, o să discutăm puțin mai încolo și legat de o poziție corectă, cum ar trebui să fie în mașină. Munca de birou, 80% în zonele lombare și cervicale. Și aici ajungem la elementul pe care îl consider ca și având o importanță destul de mare. Adică munca de birou, statul mult în șezut, sedentarismul și toate componentele adiacente acestei meserii, ca să-i spun așa, sau acestei poziții, vor duce la acest procentaj de 80%. Aici mai intervine un lucru care vine și spune că într-o viață un om va simți cel puțin o dată, dacă nu de mai multe ori, o durere de spate, fiind cel mai des simptom cu care se prezintă sau ne prezentăm în cabinetul medical. Și asta vine din cauza faptului că folosim excesiv tot ceea ce înseamnă parte de efort al organismului de adaptare și în mare măsură nu îi oferim micul sau puținul ajutor de care are nevoie. Și aici înseamnă, când spun puținul ajutor, aici mă refer la tot ceea ce înseamnă partea de o
conduită de mișcare, o activitate pe care să o fac într-un mod constant. Organismului îi trebuie tot ce este constant și nu neapărat făcut dintr-o dată excesiv și după aia să mă opresc. Legat de vârste, și aici o să vedem că sunt cele trei grupe de vârstă, 20-39, unde 34% vor prezenta dureri și vor avea anumite simptomatici legate de durerile de spate sau dureri articulare. 40-59 de ani, aici ne ducem către 59%, iar ponderea cea mai mare este 60-80 de ani, unde sunt 93% și susține ceea ce spuneam eu mai devreme legat de faptul că de-a lungul vieții vom ajunge să simțim măcar o dată. Presiunea resimțită la nivelul discurilor intervertebrale. Aici o să vreau să înțelegem ce înseamnă presiunea resimțită la nivelul discurilor intervertebrale. Când vorbim de statul la orizontală, presiunea la nivelul discului ar fi cam de 25 de kilograme. Aici ne raportăm la ce? La o persoană, acel standard clasic, care se referă la o persoană de 1,70 m, în jur de 1,70 de kilograme. Acele 25 de kilograme presiune la nivelul discului când suntem la orizontală sunt încadrate și sunt descrise sau sunt generate de simpla acțiune a elementului muscular din jurul complexului articular. Asta înseamnă că mușchiul și atunci când suntem relaxați creează și are o anumită acțiune de susținere a complexului articular prin simpla tonicitatea sa. Într-adevăr, zonele care sunt hipotone sau prezintă un grad de tonicitate mai scăzut și asta poate să fie din cauza unui element cum ar fi sedentarismul sau al faptului că sunt anumite probleme pe zona respectivă și mușchii din jur, datorită stimulului dureros, nu mai lucrează așa cum ar trebui. Toate lucrurile astea pot duce către o reducere a tonicității. Când vorbim de tonicitate, ca să înțelegem, mă refer la faptul că, ca și definiție, tonicitatea este descrisă ca fiind acțiunea pe care o exercită mușchiul asupra unei articulații atunci când este în relaxare sau în faza lui de relaxare. Ridicatul în picioare creează la nivelul discului intervertebral o presiune de 125 de kg, asta însemnând că e ca atunci când, din prisma efortului pe care îl depun, structura discală de acolo suferă o modificare masivă sau raportată și la poziția în care mă aflu. Când spunem disc intervertebral, ne raportăm la cele două componente ale sale și asta însemnând nucleul pulpos și învelișul cartilaginos al discului. Eu am o vertebră, un mulaj, okay? Pe care o să vreau să-l folosesc ca și exemplificare și încercăm să ne imaginăm că tot ce este cu verde de jur împrejur reprezintă o componentă cartilaginoasă și aici sunt practic structuri sau filamente de cartilaj puse concentric. Ele sunt puse ceva de maniera așa, okay? Unul în continuitatea celuilalt și fiecare îl susține pe cel de sub el. Eu mai spun că este ca la pom atunci când ne învăța la școală că dacă se taie pomul, îi putem număra inelele și vom afla ce vârstă a avut acel pom. Așa sunt orientate filamentele în jurul nucleului pulpos. Nucleul pulpos fiind componentă gelatinoasă din interiorul discului intervertebral. Presiunile exercitate asupra complexului acesta au tendința în permanență de a forța acest nucleu pulpos către exterior. Jocul de forțe dintre cele două componente se traduce prin efortul pe care îl depune organismul în a proteja complexele nervoase de jur împrejur. Rostul discului intervertebral fiind acela de a asigura un grad de flexibilitate și de articulare și elasticitate a articulației și, foarte important, să păstreze spațiul necesar țesutului nervos care trebuie să iasă din coloană. Mai departe, am vrut să explic ce înseamnă sau să înțelegem la ce ne referim când spunem disc intervertebral, ca să înțelegem ce generează și această presiune care într-adevăr pare excesivă, dar organismul sau discul o poate gestiona într-o manieră destul de sigură atâta timp cât am un suport de jur împrejur bine conturat. Asta însemnând mușchi, ligamente și elementele fasciale din jurul articulației.
La statul pe scaun apare o presiune la nivelul discului ca de 175 de kg. Și aici apare întrebarea bună, dacă stau jos și nu fac nicio mișcare, de ce există presiunea la nivelul discului de amploarea asta? Și atunci, ca și răspuns, vine foarte simplu. În urma așezatului pe scaun, aici intervine un element neurologic, care spune că scoarța cerebrală noastră, care se ocupă cu controlul elementelor musculare sau musculaturii active, și aici vorbim de o regiune a homunculus, se numește homunculus motor. Este o regiune a zonei cerebrale a creierului, care, printre altele, se ocupă și cu controlul acestui lanț muscular activ. Este cel pe care îl pot controla voit. Când ne așezăm pe scaun, o anumită perioadă de timp există un contact direct între acest homunculus motor și fibra musculară, în urma căruia creierul nostru transmite în permanență informația către mușchi că vrea să susțină complexele articulare pe care le deservește într-o structură și într-o poziție optimă, în așa fel încât să nu existe niciun deranj. Cu cât stau mai mult și trece un anumit interval de timp, în descriere ar fi undeva la un 35-45 de minute, depinde de la o situație la alta. În tot acest interval începe, din partea țesutului nostru, al sistemului nervos central, încep să se reducă impulsurile către structurile musculare active. Și acela este momentul în care încep să mă trezesc că organismul meu cam ia forma scaunului. De acolo mai departe vorbim de aceste presiuni resimțite ca de 175 de kg la nivelul discurilor intervertebrale, pentru că nu mai am o componentă musculară care să susțină întreg complexul. Ea este într-o fază hipotonă, pentru că mușchiul nu mai primește nicio comandă să stea încordat sau să susțină cumva activ poziția pe care eu am pe scaun. Atenția mea în permanență va fi luată de ceea ce am de făcut la birou acolo, fie el calculator, laptop sau orice altă activitate aș avea-o în fața biroului. Lucru ce va duce către o accentuare a unor unghiuri de flexie sau de extensie, depinde de zona de care ne referim, la nivelul și de poziția pe care o avem, la nivelul coloanei. În momentul în care dintre două structuri vertebrale sau între două structuri vertebrale încep să apară niște unghiuri mai accentuate, automat că la nivelul structurii respective se va diminua drastic regiunea de contact. Cu cât începe să fie mai limitată, cu atât resimțirea ca și presiune este mai mare. Și ajungem la aceste 175 de kg presiune pe disc. Aplecatul fără îndoirea genunchilor, la fel 175 de kg presiune pe disc, pentru că în poziția de aplecat se întâmplă cam același lucru pe care l-am descris, că are loc în momentul în care stau pe scaun după acest interval de timp. Coloana intră tot într-o condiție de asta așa de flexie mai accentuată, fapt ce duce la diminuarea acelui contact de presiune la nivelul discului intervertebral și mai departe resimțirea acestor 175 de kg de presiune. Și aș vrea să discutăm puțin legat de ceea ce înseamnă postură corectă. Când spun postură corectă, ne referim în primă fază de la nivelul coloanei vertebrale, dar nu numai. Pentru că, sau probabil mare parte știm treaba asta, că în sine coloana privită din lateral prezintă 3 curburi, sau nu 3, prezintă mai multe curburi. Le vom lua pe rând. În prima fază vorbim de curbura cervicală. Este toată regiunea superioară, este contactul dintre cutia noastră craniană, dintre cap și restul corpului. Ea prezintă, în esență, o curbură, se numește lordotică. Motivul pentru care am și denumirea de lordotic este tocmai pentru că o regăsesc aici, la fel ca și jos, la nivelul zonei lombare. Okay? Se prelungește cu această curbură cifotică, care nu se înțelege că vorbim de o problemă sau de problema de patologia denumită cifoză. Este pur și simplu denumită curbură cifotică. Asta este poziția structurilor anatomice de la nivelul regiunii toracice. Zona lombară am văzut-o că este este asemănată cu poziția structurilor cervicale și mai avem și regiunea sacrată. Aici este și respectă și se asociază cu structura zonei toracale, adică prezintă și ea o curbură cifotică. Okay?
Toate aceste curburi au ca rol atenuarea șocurilor din timpul activităților pe care le facem. Ele, în esență, funcționând pe principiul unui resort sau unui arc. Ele în permanență vor trebui să compenseze energia cinetică care vine din partea picioarelor sau a oricărei alte componente a corpului în momentul în care sunt în mișcare sau în timpul unei activități. La fel de puternic, postură corectă, aici putem descrie mai multe situații, de asta am și pus imaginea astea aici. Dar m-ar interesa foarte tare să mă duc pe următorul slide, să discutăm și legat de o postură incorrectă și de acolo mai departe aș vrea, dacă se poate, să începem și cu un prim calup de întrebări legat de situații ale durerilor voastre, momente în care să resimțiți durerile și dacă vreți ca să primiți și o explicație a motivului pentru care apar anumite simptomatici. Bun. Legat de postură incorrectă, aici le găsim ca fiind deviații ale pozițiilor care se doresc a fi funcționale, corecte și ușor de întreținut de organism și toate lucrurile astea vor duce în permanență la apariția unor elemente deranjante. Când spun elemente deranjante, înseamnă ce? Durere, disconfort sau chiar incapacitate de a face anumite acțiuni. La acțiuni mă refer cum este ridicarea de jos a unui cutii ceva și aici mă refer la toată această poziție sau această poză, care e descrisă ca fiind una dintre cele mai deranjante și cele mai des întâlnite cauzatoare de probleme lombare. Nu se întâmplă la prima ridicare, nu se întâmplă din primul efort pe care îl fac, dar repetând lucrul ăsta, deși poate să-mi pară ca fiind mai ușor și poate părea mai natural, este cât se poate de traumatizant pentru zona lombară și nu numai. La fel, aceeași poveste este legată și de statul la birou, lucru care, dacă este să ne legăm de el, ne raportăm la faptul că o poziție într-un scaun, cu cât este mai comod pe perioadă mai lungă de timp, cu atât devine mai incomod pentru organism. Și faptul că devine incomod în timp duce la apariția unor patologii pe care după aia cu greu le putem remedia. Dar există și varianta prin care putem preveni acest lucru foarte ușor. Aș vrea să încercăm să vedem, adică m-ar interesa să știu dacă sunt ceva întrebări, dacă sunt ceva curiozități din partea voastră până acum. Să mai aștept puțin sau... Bun. M-ar ajuta să ne putem și auzi, adică dacă sunteți de acord sau nu. Colega mea se confruntă cu dureri de disconfort la codiță, prelungire, asta înseamnă coccisul, bănuiesc. Când stă jos sau pe o parte și când se ridică în fund doare destul de tare. Coccisul, ca și denumire din popor, da, este acea codiță. În momentul în care vorbim de componentă anatomică, mă refer la un singur lucru. Reprezintă ultima vertebră a coloanei, care în anumite situații poate să fie liberă, în anumite situații poate să fie sudată de sacrum. Coccisul prezintă două structuri destul de importante și asta însemnând ligamente coccigiene. Ele, în esență, prezintă o densitate a structurii mai mare decât ce găsim în restul corpului la același tip de țesut. Aici vorbesc de ligament. La fel de puternic, el prezintă o cantitate mare a țesutului nervos. Prezintă o inervație puternică. Sensibilitatea coccisului poate să fie dezvoltată în urma statului foarte mult înșezut, poate să fie traumatic sau poate să fie un element adaptativ în urma altor tensiuni din partea bazinului, în special nu neapărat al coloanei. Procesele inflamatorii din regiunea coccigiană, într-adevăr, sunt foarte dureroase, adică coccisul și cu articulația temporomandibulară sunt singurele articulații care prezintă cea mai mare durere pe care o poate genera un complex articular. Legat de continuitatea întrebării, e nevoie de o radiografie. Dacă aici, ca și răspuns, da, ajută orice investigație, dar înainte de radiografie recomand un consult mai întâi la un medic de specialitate. Pentru că, știm,
există și posibilitatea de a pleca pe ideea, mă duc să fac radiografia și după aia vedem ce este. Ar ajuta foarte mult să fie văzută de un specialist. Sunt anumite teste care se aplică asupra regiunii, în așa fel încât să se observe dacă coccisul este în poziția lui anatomică sau dacă este migrat cumva, pentru că poate să prezinte anumite condiții de plasare într-una din părți. Și atunci aia va genera și va fi un factor de disconfort. Ce exerciții recomandați pentru upper cross syndrome și lower cross syndrome? Aici, bun, mersi frumos. Ortopedă este normal să avem dureri de genunchi după statul îndelung pe scaun sau ar putea fi o altă cauză? În primul și în primul rând, când discutăm de sindrom, contează foarte mult să luăm în calcul o componentă și anume, nici nu aș putea să recomand un anumit tip de exerciții atâta timp cât nu sunt și nu este evaluată toată condiția. Pentru că un sindrom, de orice tip ar fi el, orică este upper cross syndrome ori lower cross syndrome, contează foarte mult gradul și stadiul în care se află organismul. Contează foarte mult modul cum a compensat și cum compensează organismul și cum folosește toate celelalte structuri din jurul complexului sau structurilor afectate. Sindromul în sine este descris ca o condiție a organismului ce necesită o atenție mai mare decât orice altă patologie sau orice alt fond patologic. De asta, ca și răspuns aici, ca să-l comprim, recomand foarte clar văzut de un specialist, fie el, aici vorbim de ortoped, gineto, osteopat, orice, doar că trebuie să cunoască în detaliu problema și să fiu sigur că aplică toate testele care sunt necesare. Când spun să fiu sigur, e ciudat, pentru că, bun, eu mă vin cu elementul de siguranță al faptului că, da, pot descrie toate testele care sunt aplicate, dar contează foarte mult modul cum pune problema persoana respectivă și modul cum abordează aceste condiții. Posibil off-topic, dar este normal să avem dureri de genunchi după statul îndelung pe scaun sau ar putea fi o altă cauză. Dacă avem o condiție de inflamație la nivelul genunchiului, menținerea lui într-o poziție de flexie, da, poate să faciliteze apariția unor dureri la nivelul sau facilitează un proces inflamator sau menținerea unui proces inflamator. Nu este off-topic pentru că avem legături destul de puternice și o să vedem pe parcurs când o să vreau să discutăm puțin despre ceea ce înseamnă axele de forțe ale organismului și modul cum compensează el toată latura posturală. Deci da, este normal să avem dureri de genunchi după statul îndelung pe scaun, dar este normal în condiția în care genunchiul respectiv este implicat într-o situație ori inflamatorie, ori face parte dintr-un lanț întreg muscular și articular, care într-adevăr se resimte mai puternic după activitatea zilnică. Deci, ca idee, trebuie luat în calcul și văzut mai departe de ce apare într-o condiție destul de rapidă. Ce exerciții sunt recomandate pentru hernie de disc cervicală? În primul și în primul rând, exercițiile pentru hernie de disc de orice tip ar fi ea, trebuie să respecte anumite condiții clare. În prima fază contează foarte mult să reduc procesul inflamator, să diminuez faza de risc de acolo. Mai departe, se intervine pe tot ceea ce înseamnă parte de structură din jurul discului intervertebral. Asta înseamnă mușchi, ligamente, fascii și, foarte important, componentele sanguine. Adică vorbim de circulație, componentele circulatorii, circulația sanguină, circulația sau drenajul limfatic și foarte important, sinergia dintre toate. Așa cum un disc ajunge să cedeze în urma unui factor constant de compresie greșit la nivelul său, asta când vorbim de o hernie mecanică, la fel trebuie să-i acord și atenția și timpul necesar, în urma căruia să își poată restructura înapoi condițiile. Asta acolo unde se poate face treaba asta. Bun.
Mulțumesc pentru răspuns. Ce specialist, ortoped sau balneolog? Nu, v-aș recomanda în prima fază, dar în legătură cu... Mai puțin... Disconfort pe parte. Se ridică. Bun. V-aș recomanda în prima fază văzut un ortoped din cauza faptului că în sine coccisul este o componentă destul de sensibilă. De-abia după ce am confirmarea din partea unui medic ortoped că structura și poziția lui este una sigură, pot mai departe să încerc tot ceea ce înseamnă parte de posibilități de recuperare, balneofizio-kinetoterapeutice, de orice sau de orice altă natură. Printre altele, da, v-aș recomanda și consultul la un osteopat. Aș merge ca și nivel. Ar fi ortopedul, osteopatul, pentru că el va fi cel care va interveni strict pe zona afectată. El este cel care poate să lucreze direct cu structura, în așa fel încât să reorganizeze țesuturile pe acolo, iar mai departe, prin kinetoterapie, organismul poate să fie dus în punctul în care să stabilizeze ceea ce s-a câștigat până acolo. De asemenea, ajută pernele pentru șezut când au spațiu gol în zona aceea. Da, sunt acele perne care se folosesc și în astfel de situații. Ele, în esență, sunt pentru persoanele care prezintă tot din cauza statului mult în șezut, apariția hemoroizilor și ușurează foarte mult presiunea de la nivelul șezutei, printre care se numără și coccisul. Da, asta e, dacă e, pot veni și eu ca recomandare. Bun. Ce părere aveți despre sprijinul pe coate în timpul menținerii poziției la birou? Bănuiesc că din acest motiv prezint parestezii pe marginea curburii cubitale a mâinii. Dacă se face și se stă în mod excesiv și este poziția pe care, de exemplu, o am și eu acum, dar asta este datorită ideii de a mă încadra în cameră, da, poate fi o cauză pentru apariția unor parestezii, atâta timp cât ele se resimt și apar după o perioadă de stat în sprijin pe antebraț, dar dispar imediat după ce ridic brațele de acolo și mișc puțin. Dacă am o componentă mai lungă simptomatică și asta înseamnă să mi se păstreze această senzație, okay, de parestezie, începem și ar trebui să luăm în calcul să controlăm și mai sus. Okay? Adică elementele de deasupra elementului sau punctului de sprijin al antebrațului. Pentru că la nivelul antebrațului e mai dificil să traumatizez cu ceva un anumit țesut nervos, pentru că nu sunt expuși chiar atât de mult nervii. În schimb, zona cervicală poate să genereze pe toată linia cubitală. Și nu numai. Durerile lombare pot fi accentuate de scolioză. Da, clar. Atâta timp cât dacă scolioza prezintă anumite tensiuni, acele dureri sunt din partea scoliozei. Kinetoterapia mai are efect pentru această afecțiune după 24 de ani. Efectul pe care îl poate avea ca și suport în cazul unei scolioze este simplul fapt de a ușura, de a diminua durerile și de a transforma acea scolioză într-una funcțională. Dacă până la vârsta de 24 de ani nu s-a intervenit și nu s-a putut corecta într-o oarecare măsură scolioza, trebuie să înțelegem că de acum încolo acesta este normalul de funcționare al dumneavoastră sau al persoanei în cauză. Contează foarte mult ca structurile articulare implicate în această curbură sau în aceste curburi patologice să aibă mobilitate între ele, pentru că în acest fel păstrez integritatea discului, păstrez elasticitatea țesuturilor și hidratarea lor în totalitate. Fapt ce duce la diminuarea durerilor și le voi resimți într-o oarecare măsură mai acut, atâta timp cât am sau prezint o activitate ce deranjează foarte mult. Durerile lombare pot fi accentuate. Bun. Următoarea întrebare. Pentru durerile de gât din cauza statului la birou, se pot face exerciții care să amelioreze durerile și să corecteze postura? Da, există complexe de exerciții care să vină în suportul organismului, în așa fel încât să înlăture sau să ajute organismul să înlăture toate efectele negative care apar la nivelul sau din cauza statului mult la birou. Faptul că
a reprezentat un punct de interes pentru noastră această prezentare. O să vedem la final, veți primi acces către un set de exerciții specific pentru așa ceva. Adică am creat un mini protocol, sunt 4 seturi de exerciții în format video pe care le puteți accesa dumneavoastră și în felul ăsta înlătura elementele care apar sau tensiunile care apar la nivelul lor din cauza unei poziții sau unei posturi deficitare. Așa. Este același răspuns, doar că exercițiile pentru cocoașă sau cifoză le putem găsi. Eu am pe site protocol pentru așa ceva. Nu am luat în calcul, am zis să merg să compun protocolul ăsta pe care să vi-l ofer tuturor celor care sunteți prezenți în ceea ce înseamnă partea de postură. De ce apar strumile din șold? Eu aș spune să încercăm să ne întoarcem puțin la prezentare, să începem, adică să continuăm cu alte câteva informații, ca mai apoi să începem să ne întoarcem iar la fel la întrebări. Mi țin foarte mult să vă răspund la întrebări, pentru că știu că, până la urmă, asta este punctul de interes și asta ne interesează foarte tare. Ce afecțiuni pot fi generate de postură incorectă? Am văzut ce înseamnă sau am descris la ce se referă o poziție incorectă sau o poziție vicioasă. Când vorbim de ce afecțiuni pot apărea, aici luăm în calcul tot ceea ce înseamnă parte de patologie discală. Dar nu numai, pentru că și afecțiunile de natura sau de ce se învârt în jurul structurilor ligamentare, tendinite, inflamații ale complexelor cartilaginoase fac parte tot dintr-o clasă patologică ce pot fi generate de o postură incorectă. Cum se instalează o postură incorectă sau cum se instalează o patologie generată de o postură incorectă? O să dau ca și exemplu sau plecăm pe o primă pistă. Și în prima fază mă interesează așa, să luăm în calcul ideea imaginară a statului la birou, că am văzut că are o incidență destul de mare. În momentul în care sunt într-o poziție în șezut, scaunul, dacă îmi permite să mă pot lăsa pe spate și să arcuiesc pentru a mă plia pe după el. Da? Sub nicio formă nu mă voi așeza sau în foarte puține cazuri, după ce încep să am dureri, mă voi folosi de spătarul spatului așa cum trebuie, să am o poziție controlată dreaptă. În marea majoritate a cazurilor mă voi așeza și voi voi arcui foarte puternic spatele. În momentul respectiv generez niște curburi inverse. Dacă la începutul prezentării spuneam că zona lombară prezintă o curbură lordotică, adică este acea vorbim de curbura asta așa. Toate structurile vertebrale din cadrul zonei lombare și nu numai sunt concepute să păstreze curbura fiziologică aferentă lor. În momentul în care eu mă așez în șezut, voi prezenta sau o să oblig coloana să preia o curbură cifotică. Asta înseamnă niște presiuni exagerate pe partea anterioară a discului, pe o regiune restrânsă. Tot la început explicam ce se întâmplă în momentul în care încep să creez o presiune crescută pe o regiune restrânsă a discului. Fapt ce duce clar la generarea unor compresii ale discului, lucru care va genera ca un cerc vicios, ca să-i spun așa. Cercul vicios va duce către scăderea rezistenței discale, diminuarea capacității de a întreține, de a face față tendinței nucleului pulpos să iasă în exterior și începe deformarea structurii discale. O deformare în prima fază este încadrată ca fiind un debord discal. De acolo mai departe luăm în calcul și vedem că dacă voi continua poziția respectivă și să o abordez în felul ăsta, încep să-mi apară anumite dureri care, în esență, sunt ușor de ignorat. Atenție foarte mare, pentru că un puseu dureros care îmi apare astăzi și îmi dispare după o dină sau îmi dispare după primele 2 ore, încercăm să le luăm ca fiind un factor de atenționare a organismului, nu doar ceva trecător. Asta în condițiile în care știm că supunem organismul unor atitudini sau unor poziții vicioase. Și când spun asta, dacă știm,
sunt foarte puține persoanele pe care le cunosc și să aibă o atenție exagerată la postură, în așa fel încât să nu fac griji că și-ar putea leza cu ceva vreo anumită componentă a coloanei, în urma activității pe care o au. Și am văzut de bordul discal. De la el mai departe ne putem duce și încadrăm aici ca în sfera patologică, intervin protruziile discale sau chiar hernie de disc. Pentru că în esență ele nu se produc doar din cauza efortului fizic, acela de cărat sau de angrenat organismul în niște activități mai grele. Pur și simplu apar și datorită lipsei de activitate adică acelui sedentarism, plus statul foarte mult în șezot. Cu atât mai mult pe perioada pandemică și pot susține treaba asta, că este îngrijorător. De ce? Primele luni de când au început restricțiile, nu am văzut la cabinet modificări masive în ceea ce înseamnă gradul de vârstă. Dar din noiembrie încoace încep să constat că apar tot mai multe persoane tinere și când spun tinere mă refer la școlari, preșcolari și studenți, cei care au început să lucreze sau să învețe de acasă. Și atunci asta atrage după sine un semnal de alarmă față de noi toți. Și ar trebui să luăm în calcul, bun, nu pot să mă bucur înapoi momentan o perioadă de toate activitățile pe care le puteam face înainte într-o manieră lejeră. Indicat ar fi să iau în calcul măcar acasă să acord, nu spun în fiecare zi, dar măcar o dată la 2-3 zile o conduită, un set de exerciții ceva, care să vină să angreneze toate complexele articulare, să le pună în mișcare și să le ajute să-și înlăture tensiunile și presiunile pe care le generează în urma statului pe scaun. Dacă până acum ne plângeam de faptul că în sine, în timpul orelor la școală, stau foarte mult în șezut copiii și de aici apar o groază de probleme, eu vin și spun că varianta aia era mult mai ușor de gestionat și mult mai ușor de susținut până și de organism, pentru că acolo am profesorul sau învățătorul care se plimbă prin clasă îmi atrage atenția și întotdeauna voi fi într-o oarecare mișcare. Mai am un coleg în stânga, mai am un coleg în dreapta, mai am o interacțiune care mă face să fiu câtuși de puțin activ. Dacă până acum ne plângeam de faptul că și această activitate este una asta minimă, constatăm că lipsa a ei, acest element minim de mișcare, va duce și duce clar la apariția unor probleme mai serioase. Și asta înseamnă dureri într-o clasă de oameni care nu ar trebui să le prezinte. Și aici vorbim de copii. De asta insist foarte mult pe ideea unor poziții sau unor abordări corecte, pentru că în felul ăsta, dacă primesc o educație de mic pe linia asta, pot foarte ușor mai târziu să întrețin. Și aici ajungem la punctul la care mi l-am notat aici, cum pot preveni postura incorectă. Cel mai simplu, să îmi educ organismul în așa fel încât să nu mai abordeze el acea postură incorectă. Pentru că din necesitatea organismului de a fi cât mai eficient la un consum cât mai mic de energie, are tendința de a face rabat de la lucrurile care aparent sunt sau nu sunt necesare. El poate să facă o clasare din punctul de vedere în urma impulsurilor nervoase pe care le primește și le transmite către țesuturile musculare sau practic a feedback-ului pe care le primește sistemul nervos central din partea tuturor senzorilor externe. Adică în permanență, în momentul în care vorbesc tot de statul în șezut, în momentul în care organismul simte și înțelege că nu se întâmplă nimic de pe scaun, nu cad, nu mă preling, nu trebuie să fiu atent la anumite componente motrice, va începe să reducă sau să diminueze semnalul din partea celui homunculus motor către structura musculară, fapt ce dă voie mușchiului să se relaxeze excesiv și mă aduce în acea poziție. Este foarte simplu să pot corecta, de exemplu, în astfel de situații, să resetez acest sistem care funcționează ciclic. Și cum îl resetez, mă ajută tehnologia, pentru că în ziua de astăzi nu cred că nu am la îndemână un telefon căreia să-i pot pune un memento într-o oarecare măsură să se audă foarte încet, doar să-l pot percepe, în așa fel încât la un 40-45 de minute mă ridic și fac câțiva pași, mă duc până la geam și mă întorc înapoi și suficient. În felul ăsta reușesc să resetez acest proces neurologic, fapt ce îmi duce din nou la corecția posturii și mă duce din nou în poziția aia de siguranță.
Același lucru se întâmplă și la statul în picioare, pentru că în momentul în care vorbim de o poziție în picioare, perioadă lungă de timp nemișcat, indicat și ideal este să folosesc ambele picioare, nu să mă duc după cel care mi este mai comod. Pentru că foarte puține persoane sunt ambidextre. Foarte puține persoane au capacitatea de a folosi simetric elementele musculare de la nivelul membrelor inferioare, de la nivelul picioarelor. Fapt ce duce către o comoditate nativă, okay, de a folosi mai mult un picior în detrimentul celuilalt. Lucru ce îmi ușurează, ca să-i spun așa, ideea de a mă putea așeza pe un picior și dacă am de stat de vorbă cu cineva sau trebuie să stau în picioare pentru că ăsta este jobul și asta este activitatea, prefer să tăbăcesc pe asta foarte mult. Și aici ajung la ceea ce vreau și aveam de gând să explic mai devreme, legat de acele lanțuri musculare. Pentru că o poziție menținută preponderent pe o anumită parte a corpului, și asta se întâmplă și din picioare, la fel de puternic se întâmplă și din șezut, aduce sau atrage după sine necesitatea organismului de adaptare. Asta înseamnă că ponderea, numărul cel mai mare de oameni sunt cei care au, nu știu, să spunem așa, sunt dreptaci. Persoana care va fi dreptace, și aici înseamnă dreptaciul convins, înseamnă să folosească și mână și picior. O persoană care este dreptace va avea tendința să încarce mai mult piciorul drept în orice activitate pe care o face. În momentul în care stă în picioare, va avea tendința să preseze mai mult piciorul drept și să mențină greutatea mai mare la nivelul piciorului drept. În momentul în care stă în șezut, va avea tendința să arunce greutatea pe fesă dreaptă, ușurează foarte puternic, chiar și în cazul femeilor, este aceea că e mai des întâlnită, nu spun că doar femeile, dar în cazul femeilor este o componentă mai des întâlnită că acea poziție picior peste picior. Și asta atrage după sine ce? Faptul că încarc excesiv o componentă articulară va duce clar către o rotație anterioară a acelui iliac. Iliacul fiind structura osoasă de la nivelul bazinului. Da? Ne gândim că astea sunt cele două iliace. În partea din față este burta și toată linia de bazin inferior, iar partea posterioară aici vorbim de fesieri, musculatură. Cum să spun, rotația anterioară a acestui iliacului pe partea dreaptă va crea sau va duce către angrenarea unor grupe interne musculare. Asta înseamnă că psoas iliacul, fiind o grupă musculară ce pleacă din zona lombară, se duce pe toată linia abdominală în interior, fiind un mușchi lat, este și se îmbracă piciorul până în spate, el fiind un mușchi care face flexia piciorului. În esență, îl încarcă foarte puternic pentru că trage de acest mușchiuleț. Rotația anterioară de iliac este cea care forțează mușchiul psoas. Mușchiul psoas, la rândul lui, va cere un ajutor mai sus din partea posterioară și asta înseamnă musculatură paravertebrală. Și deja pot descrie o linie musculară care începe să devină începe să atragă după sine niște, nu știu, supra-solicitări și de la nivelul structurii în sine a discului. Pentru că acest lanț de tensiune va duce întotdeauna către un lanț vicios. Întotdeauna cel de deasupra va căuta să-l susțină pe cel de dedesubt sau viceversa, iar prin această corelație se ajunge la punctul la care structurile încep să cedeze. Ăla este momentul când ajung să resimt anumite dureri, să resimt anumite simptomatici care devin și încep să devină din ce în ce mai pregnante și mă vor duce și în punctul în care să vorbesc de patologie, de instalarea unui fond patologic. Și acum, m-aș întoarce și aș vrea să ne întoarcem la întrebări, adică în raportul la ceea ce am explicat până acum, am putea să mai continuăm o sesiune de întrebări. De ce apar usturimile în șold? Nervul sciatic îmi dă dureri pe picior drept și uneori simt usturime în șoldul drept. De ce apar usturimile în șold? Vreau să înțelegem un singur lucru. Usturimea, căldura rece, furnicătură, parestezie, astea sunt simptome cu o specificitate neurologică. Asta înseamnă că din start, în momentul în care vorbesc de o senzație de usturime la nivelul șoldului, trebuie să iau în calcul că ceva componentă neurologică, adică țesut nervos pe acolo este constrâns, este afectat de o anumită, de o componentă.
Asta poate să fie mecanică, poate să fie tisulară sau traumatic instalat cumva. Nervul sciatic îmi dă dureri pe piciorul drept și uneori simt usturime în șoldul drept. Usturimea din șoldul drept este o componentă. Deci, o luăm așa. Usturimea din șoldul drept este o componentă neurologică, dar face parte dintr-un răspuns, în esență, într-adevăr, al nervului sciatic în mare parte. Nu întotdeauna, pentru că pot vorbi și de un mușchi, și aici vorbim de mușchi piriform, care, în esență, poate să genereze senzație de usturime, pentru că pe la nivelul său trece și sau trec traiecte nervoase, care pot fi și ele sugrumate într-o oarecare măsură. Așa că asta este un răspuns general sau este un răspuns care, sau în urmă, e o întrebare la care nu pot răspunde punctual, doar pentru persoana în cauză. Contează foarte mult să se vadă concret. Sunt teste care se aplică asupra complexului articular în așa fel încât să se definească clar de unde vine problema și care este cauza directă a ei. Pentru că în peste 80% din situații, durerea nu este afiliată regiunii afectate. Durerea de multe ori este ori prin element de adaptare a celor lanțuri pe care le-am discutat mai devreme, ori prin element de iradiere. Adică pur și simplu ea radiază către o anumită regiune pe traseul ori a unui nerv, ori a unui țesut muscular sau linii fasciale. O poziție optimă de dormit. Dacă avem deviații de bazin, de exemplu cu pernă între picioare, dacă deviația este pe partea dreaptă, dormim pe partea stângă cu pernă între genunchi. În primul și în primul rând, o poziție antalgică pentru organism, o poziție de relaxare și comodă în timpul somnului. Da, este o poziție pe una dintre cele două părți, cu o pernă între picioare, genunchii ușor flexați și, foarte important, am nevoie și de o pernă la nivelul capului, în așa fel încât capul să fie în aliniamentul, sau coloana să fie cervicală, să fie în aliniamentul restului de complex vertebral. În ceea ce înseamnă deviația, dacă este pe partea dreaptă, aici nu înțeleg dacă ne referim la o scolioză, dacă ne referim la o altfel de deviație. Dar oricum ar fi, oricare dintre cele două părți, ori pe dreapta, ori pe stânga, bun, nu ajută cu nimic să dorm doar pe o singură parte. Iar când vorbesc de altă poziție de abordare, ar ajuta foarte mult în cazul situațiilor în care sunt dureri, ori de lombar, ori chiar și cervicale. Dacă e să dorm cu fața în sus, ajută foarte mult o pernă să fie băgată sub picioare, în așa fel încât picioarele să prezinte o oarecare flexie. Da? O flexie care să îmi poată ușura tensiunea de la nivelul lombarului și al bazinului. Iar perna, când suntem cu fața în sus și dacă am tendința de a dormi preponderent cu fața în sus, nu ajută să fie o pernă înaltă. Chimioterapie pentru scolioză am făcut în copilărie, doar că durerile lombare au revenit între timp. Asta pentru că nu înseamnă că s-a terminat necesitatea de a lucra din punct de vedere kinetoterapeutic sau de a lucra din orice punct de vedere. Trebuie luat în calcul faptul că scolioza reprezintă o zonă sensibilă a organismului noastră, fapt ce atrage după sine necesitatea constantă de a oferi o atenție regiunii. Și asta înseamnă că nu neapărat trebuie să merg constant toată viața de acum încolo la un cabinet kineto și să lucrez acolo. Pot foarte ușor să-mi însușesc acasă exerciții specifice pentru situația pe care o am și le pot lucra acasă periodic în așa fel încât să protejez scolioza sau zona afectată și, exact cum am spus și mai devreme, scolioza poate să fie foarte ușor de gestionat de către organism atâta timp cât o păstrez funcțională. Contează foarte mult treaba asta, pentru că dacă este funcțională, nu mai vorbesc de nicio altă implicație dureroasă din partea ei. Okay. O cifoscolioză depistată la 15 ani, cam câți ani de kinetoterapie ar trebui? Ce sporturi recomandați? Contează foarte mult gradul cifoscoliozei, contează foarte mult care dintre cele două componente, ori cifoză, ori scolioză, este mai amplu. Pentru că vârsta, dacă e să o luăm așa, da, este o vârstă care încă mai permite să pot lucra.
Cam câți ani de kinetoterapie ar trebui? Eu v-aș recomanda să luați în calcul și un consult osteopatic, pentru că în urma unei ședințe de osteopatie se poate câștiga o componentă destul de puternică motrică de la nivelul discurilor intervertebrale și articulațiilor implicite, ca mai apoi să pot întreține și să pot consolida câștigul pe care l-am în urma acelei ședințe osteopatice. Kinetoterapia vine cu rostul de a educa prin mișcare elementele musculare, de a scurta și de a lungi anumite componente care au fost întocmai opusul acestor situații. Ce sporturi recomandați în primul și în primul rând? E o activitate pe care mai greu o putem face acum în notul. Asta este o componentă de care organismul nu se poate bucura în totalitate în ceea ce înseamnă partea de recuperare, cifoscoliotică. Da? La fel de puternic ajută sporturile în urma cărora nu sunt implicate manipularea greutăților. Iar dacă vorbim de sporturi de echipă, da, ajută într-o oarecare măsură fotbalul, dar când spun fotbalul mă refer la faptul că nu vorbim de făcut de performanță, mă interesează foarte tare doar să fie angrenajul organismului și foarte important, nu am voie să alerg pe suprafață dură. Gazon sau zgură, dar la zgură cu încălțăminte specială pentru alergare, îmi poate ajuta într-o oarecare măsură organismul atâta timp cât nu este făcut excesiv. Suntem pe o fază foarte sensibilă și atunci asta poate să îmi ducă într-o extremă dacă ajung la punctul la care să lucrez excesiv dintr-un punct de vedere. Lucratul excesiv îl pot recomanda din punct de vedere kineto, pentru că acolo nu fac nimic altceva decât cu cât sunt mai habodnic pe treabă, cu atât am rezultatul mai bun. Deja văd că a trecut intervalul acela de o oră de ăsta pe care l-am alocat. O să vreau să mergem pe varianta de a mai răspunde la câteva întrebări, timp în care, dacă doriți, o să facem altfel. Haideți să punem și noi întrebările. Ca după aia adică să fim și noi cei care întreabă, nu doar cei care răspund la întrebări. Ok, și aș avea rugămintea dacă se poate să răspundem, adică să răspundeți, am creat un chestionar, câteva întrebări. Mă ajută pe mine să pot să văd per total care sunt implicațiile. Între timp, eu voi mai prelua. Vom lăsa întrebările și o să încep să preiau și de aici, din ce mai aveam. Bună idee! Putem interacționa și prin intermediul prin intermediul microfonului, dacă doriți. Dacă avem și curajoși. Imaginea cu speakerul, te rog, ai un microfon acolo și te rog să-l activezi. Dacă nu reușim, o să... Hai să mergem și așa. Se poate trata durerea de picior ca rezultat al afecțiunii nervului sciatic? Durerea de picior în urma unei afecțiuni de la nivelul nervului sciatic reprezintă o componentă care, mie îmi place să-i spun că este 2 secunde.
Mie îmi place să-i spun că este... Gata. Încerc eu să mă bag aici și nu merge. Așa. Durerea de picior cauzată de nervul sciatic este doar o componentă care de nevoie trebuie să facă față. Adică, dacă e să-i luăm așa, sau să-l încadrăm, vorbim de o victimă colaterală, adică problema este la nivelul unei structuri lombare superioare, adică superior membrul inferior, membrul superior piciorului, ca să nu ne încurcăm în... Iar tot ce înseamnă traseul nervului se resimte datorită compresiei de la nivelul discului. Nervul, în marea majoritate a situațiilor simptomatic vorbind, va genera mai întâi o durere către extremitatea sa, asta datorită faptului că îi se diminuează impulsul sau capacitatea de a transmite impulsul. Da, se poate trata și se poate înlătura durerea de picior atâta timp cât se lucrează cauza implicită sau cauza directă, aici asta însemnând problema din zona lombară. Unde ar trebui să apară opțiunea... Aici nu sunt nici cel care răspunde opțiunea de microfon. Bun. Avem... Se aude? Da, vă aud. Voiam să întreb dacă vă găsim în Cluj-Napoca undeva. Ce să găsiți? Osteopat sau pe Voi sau... În Cluj-Napoca e osteopat? Da. Așa, acum, pe loc nu știu să vă spun, dar mă pot interesa și pot reveni în mail-ul pe care o să-l primească toată lumea după ce accesează pagina pentru exercițiile astea gratuite. Pot reveni acolo cu informații. Mulțumesc tare mult, apreciez. Exercițiile respective ar fi bune și pentru probleme cu umerii? Da, eu în acestea pe care le veți putea accesa dumneavoastră, da, sunt pentru tot trenul și superior al organismului. Adică el este un complex gândit per total. Okay? Adică vom lucra organismul din mai multe puncte de vedere, nu este axat pe o componentă patologică cum sunt cele pe care le putem găsi pe site. Sau pentru anumite condiții patologice. Am înțeles. Pentru condiții patologice găsesc undeva pe site? Da, pe osteomocreanu.ro, acolo o să găsiți secțiunea sunt seturi de exerciții, acolo sunt programe întregi. Când spun programe întregi, ne referim la faptul că discutăm de programe care oferă videoclipuri pentru fiecare zi pe o durată de 3 luni de zile, 86-87 de zile. Asta pentru că durata de refacere a țesutului afectat în condițiile, vorbind de coloană, se duce cam pe 3 luni de zile rostul, dar astea le găsim pe site. Acolo se respectă un anumit traseu, este gândit din punct de vedere și din raportat la capacitatea organismului de adaptare la efort și modul de progresie al său. Pe mine m-ar ajuta foarte mult, dar cred că întâi trebuie să am un diagnostic exact, fiindcă am un număr blocat de vreo 10 luni și n-am reușit. La radiografie mi s-a spus ceva, la ecografie mi s-a spus altceva și nu știu unde să mai merg, la ortoped sau la... Eu v-aș recomanda adică nu excludem în continuare și controlul laturii medicale de specialitate. Ok. Dar recomand și un consult osteopatic pentru că, din punct de vedere osteopatic, există un bagaj destul de mare de testare asupra complexului, nu doar al umărului. Pentru că umărul în sine nu este o articulație de sine stătătoare, este o componentă dintr-un întreg. Și asta înseamnă că pe noi ne interesează, eu vorbesc aici din punct de vedere al osteopatului. Okay? Pe mine mă interesează foarte tare să văd limitele de mobilitate ale structurii articulare, trebuie să văd dacă ele sunt generate de complexul articular sau sunt generate de alte implicații. Asta înseamnă ce? Zonă cervicală, torace, coaste, omoplat, elementele musculare, ligamente, posibile procese inflamatorii de la nivelul structurii respective, modificări de consistență în profunzimea elementelor miotensive. Sunt multe
componente pe care un osteopat le va testa în timpul unei consultații. Și la final a trebuit să vină să tragă concluzia. În urma testelor pe care le aplicăm, se poate spune clar, da, poate fi și se poate spune clar, da, este de natura asta osteopatică și lucrăm în felul acesta. Avem anumite incertitudini și vreau să văd mai exact cu ajutorul și aici întotdeauna va veni recomandarea către latura medicală. Ok? Trimitere către un specialist care să continue și să mă ducă la finalitate un program de stat de control, ca mai apoi să ia și o măsură pentru rezolvarea problemei. Am înțeles. La radiografie cel puțin spunea ceva bursită subdeltoidiană și la ecografie am înțeles că e o inflamație a articulației, o bursită. O bursită. Bursita este o componentă des întâlnită ca și variantă de răspuns a structurilor în urma unor procese inflamatorii acute. Asta repetate și acute. Iar când vorbim de un simptom sau un diagnostic diferențiat, okay, trebuie să ne gândim și la ceea ce urmărește fiecare aparat în sine. Pentru că radiografic mă interesează să văd componentele osoase dure. Okay? Ecografic, întotdeauna mă va interesa să văd elementul de profunzime a țesuturilor moi, să văd dacă prezintă și în ce manieră prezintă procese inflamatorii. Adică, într-o oarecare măsură, cele două diagnostice se cam susțin unul pe altul. Nu înseamnă că sunt diferențiate. Ok? Acum sper adică dacă se înțelege ce vreau să spun. Da, mulțumesc. Cu plăcere. Doar când este frică afară am observat că sufăr de dureri lombare. De exemplu, dacă merg când este frică afară mai mult de o oră, încep să am dureri lombare. Există remedii sau și corecții? Mulțumesc. În primul rând, ca și element de corecție, contează foarte mult să câștig mobilitate la nivelul zonei lombare, pentru că e clar că pe acolo am anumite restricții în ceea ce înseamnă mobilitate, pentru că frigul în sine este o componentă ce duce sau facilitează vasoconstricția. Vasoconstricția este răspunsul structurilor noastre profunde cavitare, aici vorbim de tubulatură, și este modul lor de răspuns în urma stimulului rece. Dacă toate vasele de sânge au tendința de a se constrânge, același lucru se întâmplă și cu musculatura. Musculatura are și ea tendința de a bloca mai mult complexul articular. Dacă eu am deja o limitare la nivelul unei articulații, voi crește acel grad de compresie. Fapt ce duce către apariția durerii. Ca idee, da, ce v-aș recomanda? Exerciții făcute în maniera în care, adică exerciții pentru regiune lombară care să-mi elasticizeze, să-mi crească gradul de flexibilitate și să câștig în mobilitate toate complexele articulare și cele afiliate lombarului. Bună seara, bungee poate afecta coloana? Vă mulțumesc. Atâta timp cât este făcut într-un mediu controlat și făcut cu niște elemente sigure, sub îndrumarea unui specialist, nu știu în ce manieră poate afecta, dar știu sigur că dacă organismul nu este pregătit și are anumite probleme, are anumite situații sau condiții inflamatorii, le poate, nu spun că le accentuează, dar le poate accentua sau le poate stimula într-o oarecare măsură. Dar asta nu înseamnă că este el cauzator de așa ceva. Este un sport, este o formă de mișcare și e de susținut. Atâta timp cât, încă o dată repet, este făcută în condiții de siguranță și este făcută sub îndrumarea unui specialist. Cu, nu știu cum să-i spun, încălțămintea potrivită. Exercițiile de stretching ajută împotriva durerii de spate? Da, ajută foarte mult exercițiile de stretching. De asta recomand și tot ce înseamnă parte de disciplină, gen yoga, pilates, toată latura ce implică stretching foarte mult. În urma stretching-ului bine făcut, corect făcut, pot relaxa, aerisi și înlătura tensiuni de la nivelul structurilor articulare. Benzile acelea elastice pentru postură sunt bune la ceva sau e doar marketing? Bun, nu știu la ce ne referim prin benzi elastice. Dacă vorbim de benzile kineziologice, sunt acelea care se aplică pe piele de diferite culori. Ele au fost gândite și sunt gândite cu scop cu o tentă de aplicare multiplă. Asta înseamnă că ele reprezintă ca și, mai pot fi denumite și benzi neurologice sau
kinestezice. De ce spune treaba asta? Pentru că reprezintă un stimul. Nu spun că este marketing dintr-un singur considerent al faptului că aplicate corect și așa cum trebuie și respectată condiția de răspuns a organismului, pot reprezenta un element ce oferă în permanență un impuls către scoarța cerebrală, în așa fel încât organismul să poată conștientiza mai des condiția în care se află și să-și o corecteze. Aici, când vorbim de aplicarea lor asupra posturii. Deci nu este doar marketing. Cele care creează disconfort trebuie efectuate, mă refer la gradul de durere. Când vorbim de grad de durere, contează foarte mult scara durerii, de la 1 la 10. Întotdeauna durerea care este peste nota 3, dacă e să eu ofer așa, va trebui să iau decizia de a mă opri din execuția acelei mișcări și să-i ofer organismului răgazul și să las puțin să se odihnească, să mă întorc înapoi la încercarea de a face exercițiul după o anumită perioadă de timp. Nu mă ajută cu nimic să lucrez pe durere decât dacă sunt într-un program de recuperare sub îndrumarea unui kinetoterapeut. De ce spun treaba asta? Pentru că niște exerciții făcute acasă și generatoare de durere nu îmi vor rezolva problema, ci ba din contră mă pot duce în punctul în care să mă resimt mai puternic. Până la ce vârstă se poate corecta o poziție vicioasă, cifoză, etc. Ea se poate corecta la absolut orice vârstă, atâta timp cât am voința și dorința de a face lucrul ăsta. Efortul pe care îl depun pentru a corecta o poziție vicioasă este cu atât mai greu cu cât avansez în vârstă. Dintr-un singur considerent al faptului că, pe măsură ce noi avansăm în vârstă, ne dezvoltăm niște reflexe de postură și niște reflexe motrice. Lucru care face să fie mai dificilă conștientizarea situațiilor când stăm greșit. Deci, dacă e să vorbim de corecție sau de creare a unui stimul sau de a adapta organismul la un factor de corecție mai ușor, vorbim de vârste fragede, dar aici insist foarte tare, acea expresie stai drept sau stai dreaptă este cel mai rău lucru pe care îl pot face copilului, pentru că îi voi induce, fiind conștient, să abordeze o poziție dreaptă, drept însemnând rectitudinea coloanei, lucru care este patologic și se tratează greu. Și atunci contează foarte mult să ajut organismul în maniera în care să-l corectez ușor. Mă duc, dacă în cazul copilului, îl ating ușor pe spatele mângâi. În loc de stai drept, prefer varianta de exprimare atenție la postură. Pentru că asta îi va da voie organismului să aleagă singur tendința de corecție. Da? Nu îi voi da un indicativ pe care să-l regret mai târziu. Bun. Înainte de a răspunde la întrebare și o să mai luăm 2 întrebări și eu zic că asta să încheiem. Ok. Restul întrebărilor le vom putea, adică am de gând să le răspund prin intermediul, nu știu, a unor răspunsuri scurte pe baza e-mail-ului, ca să puteți primi aceste și răspunsurile, dar și exercițiile de care am discutat. O să fie nevoie să accesați dumneavoastră un link pe care o să-l primiți. Este link al unei pagini unde vă veți introduce adresa de mail și numele și de acolo mai departe o să primiți din partea mea exercițiile de care am discutat. Și pe viitor, în următoarele zile, și răspunsul la întrebări. Corsetele sunt eficiente pentru umeri și cap antedus. Acum, când vorbim legat de o persoană în vârstă, o persoană trecută peste o anumită vârstă, este contraindicat, pentru că reprezintă un factor de constrângere. Când vorbim de persoane, de copii, aici, la copii, trebuie stabilit de către medic, specialist, dacă este cazul și în ce manieră trebuie intervenit cu un corset. Face parte dintr-o schemă de tratament și o folosim acolo unde este cazul. În cazul adulților, eu nu recomand corsetele alea pentru umeri dintr-un singur considerent. Acum, dacă e cineva care e de acord cu ele și se poate supăra pe mine, îl consider ca fiind doar marketing, iar argumentul meu pentru care spun treaba asta este că
are tendința de a anula acțiunea unor grupe musculare, iar faptul ăsta duce la crearea unei dependențe și mai departe o dificultate de menținerea unei poziții corecte în afara momentului când port acel aparat de corecție, acel corset sau suport elastic. Și mai luăm o întrebare și gata. Acestea au fost întrebările, Alexandru. Perfect. Da. Acum, dacă vrei să ne uităm pe întrebările pe care le-ai adresat sau asta o să urmează să... Nu, asta o să asta o să văd eu după, nu vreau să mai reținem. Aș vrea doar să vin cu rugămintea către persoanele care au mai rămas să răspundă și la feedback-ul pe care îl pot accesa în partea de sus a imaginii. Ne ajută foarte mult. Mulțumim, Alexandru, pentru informațiile transmise și pentru sfaturile pe care ne le-ai acordat. Acum doresc să mulțumesc și participanților pentru că ne-au fost alături și pentru implicarea în webinar. În continuare vor primi un mail de follow-up cu lista webinarilor ce vor avea loc în săptămânile următoare, dar și cu formularul de feedback pe care avem rugămintea să-l completați. Între timp, urmăriți-ne pe pagina de Facebook, pagina de Instagram, canalul de YouTube, cât și pe site pentru a fi la curent cu toate informațiile de marca ActiveB. Pe data viitoare și la revedere! Numai bine! La revedere!